Un accident de circulație în care au fost implicate un autobuz de călători și un autoturism a avut loc ieri în zona Luncă din Reșița. Accidentul s-a petrecut în jurul orei 17:30 de minute pe bulevardul Revoluția din Decembrie, la câteva sute de metri de locul în care, în urmă cu o săptămână, un alt autobuz cu călători a fost implicat într-un alt accident rutier. Din fericire, de această dată, nimeni nu a fost rănit. Adevărul că drumurile s-au făcut prea mult. Da, trebuia lăsate două benzi. Nico, încep și tu. Uite că se ducă timpul, așa cu tot. Dar nu există, te ocupi și Timișoarele vine. Te asigur, când mergi. Da, noi patru s-o mai rău. Pot să fii întrebarul de la altă pe. Timișoara mergi doar la bară. Dar te mai șase. Exact ca și acum o săptămână, accidentul a avut ca și cauză neacordarea priorității. Mai exact, un autoturism cu numere de Moldova, care circula pe prima bandă, la un moment dat a vrut să intre pe o stradă de pe partea stângă a direcției de mers. Și asta fără să se asigure. Pe bulevardul Revoluția din decembrie 1918, la intersecția cu strada Graz din municipiul Reșița, s-a produs un accident rutier fără victime, în care a fost implicat un autobuz de transport public de persoane și un autoturism. În urma accidentului, niciunul dintre călători nu a fost rănit, nu au fost înregistrate alte victime, fiind înregistrate doar pagube materiale minore. Cei doi conducători auto, conducătorul autoturismului, în vârstă de 52 de ani din județul Neamț și cel al autobuzului, au fost testați cu privire la consumul de alcool, rezultatele fiind zero în ambele cazuri.